toată lumea și astăzi vă voi prezenta un videoclip al review-ului Smart Balance Wheel. Acesta conține hoverboard-ul, încărcătorul, mă rog, și multe alte chestii. Acum să trecem la deschiderea cutiei. Cam așa arată cutia noastră. Înăuntru, da. Aici avem o cheie care încuiem, pe primul buton încuiem, cum puteți vedea. Al doilea descuiem. Al treilea claxonăm și al patrulea este mod beginner. Mod începător. Da. E o cheie destul de frumoasă, înseamnă cheia de la Porsche. Da, aici noi avem încărcătorul, precum puteți vedea. Mufa acum este ceva mai diferită. Pentru că da, este un hoverboard totuși. Dacă mă înțelegeți. Punem asta deoparte. Hai să trecem la hoverboard. Și acum jucăria noastră minunată. Hoverboard. Acesta este destul de greu, precum puteți observa. Vă arăt și pe cutie, cântărește 12 kg. Este destul de frumos și eu mi l-am ales pe negru pentru că așa îmi place. Și acum voi arăta niște specificații așa. Made in China, 12 kg precum puteți vedea. Viteza maximă 15 km la oră. Adică prinde destul de bine. Bateria este bunicică, 4400 mAh. Să știți că rar găsiți la aparate de-astea așa electronice, rar găsiți bateria atât de bună. Bun, și cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rugăm să lăsați un like, un share și un subscribe. La revedere!